Salut! Știți ce înseamnă asta? O nouă aventură, Lacul Cetariu. 4 zile, din câte mă arată termometrul de la mașină, 34 de grade, urmează 35, 36, 37. Căldură mare, monșer, pescuit pe caniculă, continuăm testul de pescuit cu rapiță. Dacă sunteți interesați de cum se dezvoltă această partidă, ce o să prindem și cum o să pescuiesc, atunci rămâneți mai departe pentru a vedea pescuit cu rapiță pe Lacul Cetariu. Și apropo, pentru cine nu mă cunoaște, mă numesc Șerban Ionuț. Sunt un pescar cu experiență în pescuitul la craft de peste 10 ani și bine ați venit pe canalul meu. Nu, am reușit să-mi rup pombul. Serios? Am fost informată de cei de la administrație că se prinde, dar din cei mici. După cum vă spuneam, mă doare spatele, că am dormit prost azi noapte și cred că din cauza asta am reușit să rup un spomb. O distanță de 100 de metri, la 100 de metri am decis să fac pat de rapiță, așa că m-am pus să leg înaintașul nou, s-a agățat după gură. Am o întrebare. Când schimbi bețele, o să le dai și pe ele la 100 de metri? Sau deja le-ai dat? Păi nu, alea-s date la intercepție, m-ați dat așa la întâmplare. Ok. Am rădit la o distanță de jur de 100 de metri cu spombul. Un băț, acest băț o să-l pun în spatele patului de nadă și în dreapta și un băț fix pe patul de nadă. Ca testul să fie ok, o să pescuiesc la cârlig doar cu boiles. Cald, foarte cald a fost astăzi. La temperaturile astea, lacul ăsta nu reacționează foarte bine, dar cine știe. La limonada a primit și lei. Trage! De la limonada a primit și lei. Mama. Prima trăsătură, nici n-am observat-o, noroc cu Monica a observat-o. Va trebui să mă duc după el în apă pentru că apa aici nu e foarte mare. Primul pește, e binevenit. Mergem în apă. Un prim crap venit pe boiles, masco bait. Condiții cam grele de pescuit aici, trebuie să ne băgăm în apă cu peștii după ei, pentru că apa e foarte mică. Să încerc să vi-l arăt. Super pește, masco bait hot squid, critic echilibrată plus un săculeț. 1-0 pentru boilesuri. Vom elibera acum crapul. Un comun frumos de 18 kg. Scuțim puțin. Am un drill cu un pește. Acesta a venit de pe locul nădit cu rapiță. Nu pare fi foarte mare.
O venit dimineața, nu se crapă de ziua, în jur de ora 5, în jur de 10 kg. Îi voi da drumul, nu mai stresez. 3 trăsături, 2 pești, să vedem. Deocamdată boiles și aici, atât de boilesuri, cu cel de semințe. Așa. 17 kg dimineața asta. Am luptat o leacă peștele ăsta cu mine. Mai ajunge apa la fund. Nici n-am apucat să-mi bag bățul celălalt la peștele anterior. Am mai apucat încă un pește, încă un ran. Toți în momentul de față vin pe patul ușor, mic, subțire, făcut cu boilesuri. Adică dacă am băgat 1 kg de boilesuri e mult. Până acum am băgat boilesuri doar din cobră. O lindă foarte nervoasă, cu un cap mare. Era un 20 plus, cred că la un moment dat la viața ei. Un luptător în vârstă. Cu ce dai? Da, hot squid, mascobait, destul de uscate. Scuzați aspectul, dar m-am bătut cu pești la propriu. Am dat un pește, o bucată de... E pe cameră. Da, pe cameră. Da. Când ne terminăm pe asta, plecăm acasă. Îi spunem lui Masco să trimită prin curier. Da. Haideți cu mine să vă arăt ce am făcut în săculeț. Din punctul meu de vedere, vegetariu când peștele mănâncă, cea mai bună tactică, iei 2 bile, 1-2, le introduci în săculeț, legi săculețul. Așa mi-ar veni toți peștii, vreau să vă zic, în afară de unul. Și acum, în funcție de cât de active sunt plăticile, având în vedere că astea sunt bile de 22, în funcție de cât de active sunt plăticile, mă pun și sparg una din ele direct în săculeț, dacă nu sunt așa de active plăticile. Pentru mai multă atracție, să desfacă, să dea mai multă mâncare. Cam asta e. Vă rog să vă uitați aici, la boilesul ăsta. Uite, este un boiles simplu, normal. Ghiți ce s-a întâmplat acolo? Mânca furnicile. Da, uite. Ai văzut? Câtă muncă acolo, Câtă muncă, îți dai seama. Lua bucățică cu bucățică din el. Cum ne-a prins cel mai mare crap al partidei. Un dulău de cetariu. Crap. Spune la număr. Pe care o tras oare? Asta din mijloc. Asta. Nu, de asta din mijloc, mama. Am adormit și o trăsătură m-a trezit, sunt puțin adormit, dacă mă cer scuze, dar bine ați venit la noi la bucătărie. O varză, niște ceapă, carne de lucru, varză murată, afumătură, un copil, un pahar de vin A fost. Și cola. și cola. Da, dacă peștii nu mai mănâncă, ne-am pus să ne facem noi de mâncare. O mare filozofie. Ce aici? Aici este de la NGT Water Tap, așa se numește. O sculă foarte interesantă care soția m-a pus să-i cumpăr și ei una, că au zis că îi place foarte mult. Îmi place că dai drumul la apă, oprește apa rapid, nu aici, nu curge așa de mult, nu se pierde atâta apă. Mai schimbăm apa pe carnea asta pentru că a fost pusă la sare să nu iasă mâncarea prea sărată și ca mare căldură, vă spun sincer.
37 de grade, ceva în genul ăsta. Mă rog cu sarcea asta aici. Alarmă falsă? Cam așa, da. Foarte cald. Foarte, foarte cald. Aștept să vină umbra asta aici, să acopere pontonul ca să pot să nădesc. Bun. Asta este amestecul meu de nădire. Aici avem rapița. Soarele o mai apus, m-am pus să nădesc. Îmi continui testul de rapiță. Am zis să mă apuc să introduc 10 litri de lapiță. Ca și idee, eu rapița o înmoi pentru 24 de ore. După ce o înmoi, rapița nu mai crește foarte mult în volum la fierbere. Așa că puteți să vă gândiți cam cât este după ce s-a muiat la 24 de ore, cam atât o să vă rămână ca și cantitate, să zicem, volumetrică, pentru că asta contează într-un definitiv. O cupă pești pe patul de nată, adică dacă ai multă rapiță acolo până ce o mănâncă, durează foarte mult în comparație cu altele, boilesuri sau particulele mai mari. Un dezavantaj al rapiței este faptul că dacă o lăsați la soare sau dacă o lăsați să nu stea în apă, se uscă și ea va pluti în momentul în care nădiți. Deci trebuie să aveți grijă la lucrul ăsta. Ăsta a fost și unul din motivele pentru care eu la un moment dat am renunțat la rapiță, pentru că am pescuit Big Carp Lake, dacă nu mă înșel, și acolo am avut o problemă în sensul în care am observat că am amestecat rapița cu alte semințe și în momentul în care am amestecat-o s-a uscat și a început să plutească, ceea ce nu-i deloc ok. Nu aș folosi rapița în așa cum o folosesc acum, doar singură. Aș folosi în combinație cu alte particule, cu alte semințe, cum ar fi porumbul sau luna tigatră, ca să-mi garanteze cumva faptul că există ceva pe patul de nadă când ajung crapii, să nu o mănânce peștele mic. În același timp aș folosi rapița într-o nădire extinsă, nădire masivă. N-aș folosi puțină, aș folosi multă. Cam asta e ideea la pescuitul cu rapiță, din punctul meu de vedere. Avantajul în pescuitul cu rapiță e că nu e o nadă scumpă. Eu știu, puteți găsi la 3, 4 lei, 5 lei kilogramul de rapiță. De acolo vi să ies 1,5 kg de nadă. Deci, nu e scump, eu știu, 2 găleți, ajungi la maximum 40-50 de lei, 40 de litri de nadă, da. Dezavantajul este, cum este, spre exemplu, aici pe Cetariu, părerea mea e că dacă nu reușești să introduci destul de multă în apă, atunci nu produce efectul care îl dorești. Crab de 12 kg, venit pe patul de rapiță. Două noaptea, următoarea trăsătură.
19. Bățul ăsta este pe patul de rapiță și ăsta este tot pe patul de rapiță și nu am mai produs nimic amândouă, dar am avut 2 trăsături deja la ăsta, fiind noapte. Voi muta încă un băț pe locul nădit cu boilesuri. Jumătatea partidei. După ce am terminat de nădit, am băgat până acum un total de 2 găleți, adică în jur de 40 de litri de rapiță. Pot să spun că în momentul de față nu am văzut un avantaj în folosirea rapiței față de boilesuri, pentru că am până în momentul de față 12 pești prinși și lucrurile fac că dintre aceștia 2 au fost prinși de pe locul în care am nădit cu rapiță și restul au fost prins toți din locul în care am nădit cu boilesuri. Din ce am văzut și din ce am înțeles, standurile vecine, eu sunt în momentul de față pe standul 2, standurile vecine, standurile 1 și 3 nu au prins mult mai bine, chiar din informațiile mele, cantitatea de pește prinse de ei este mai slabă, sau mai mică, să zicem așa. Nu văd un avantaj în folosirea cânepei în comparație cu rapița. Amândouă sunt semințe mici, iar rapița la noi în țară este mai ușor de procurat. Așa că dacă ar fi să fac o nadă pentru o zonă unde aș avea nevoie de multe trăsături, aș folosi alune tigrate, porumb și rapiță. Rapița aș folosi în jur de 25%, porumb 25% și alune tigrate 50%. Cam asta ar fi nada mea cerealieră care aș folosi-o și dacă aș fi limitat din punct de vedere financiar, aș folosi doar porumb și rapiță, pentru că sunt cele mai ieftine din punctul meu de vedere, eventual și grâu, puteți să introduceți și grâu. Ce o să fac mai departe? Păi, acum aștept să văd dacă intră ceva pești pe patul de nadă făcut de rapiță la noapte, dacă nu, mâine aceea zonă o să încerc să schimb și o să nădesc cu pelete și cu boilesuri, să văd dacă există o reacție la pește în partea respectivă în care am nădit cu rapița, dacă există o reacție mai bună, pentru că din punctul meu de vedere testul e cam încheiat. Pe nadiretii semințele, pe cetariu boilesurile. Încă pot să spun că dacă n-aș fi avut boilesuri de la Masco Bait, de data asta aș fi cam fluierat în degete, să zic așa, și foarte important ce am simțit în partida asta, că nu trebuie să introduc multe boilesuri. Poate că asta am greșit în cealaltă partidă, am nădit cu prea multe boilesuri, trebuia mai puțin. Adică am nădit în total în momentul de față în jur de 3-4 kg în 2 zile, nu-i mult, câte 2 mâini de boilesuri pentru fiecare lansetă. Și cred că dacă făceam numai atât era suficient, nu trebuia să nădesc nu știu cât cu spombul. Ce caracteristic la lacului Cetariu este că dacă peștele nu mănâncă bine, atunci nu trebuie introdusă multă nadă în apă. Pentru orice lac e valabil asta, dar mai ales la Cetariu. Concluziile finale o să le trag la sfârșitul partidei. Astăzi mai sunt încă singur pe stand, de mâine, miercuri, o să vină rolling, el o să pescuim împreună o zi, după aia eu o să plec joi și el o să continue să pescuiască mai departe. Ce să fie, ce să fie. Eu nu s-i plecat la duș și s-a oprit în vecini la povești și eu am rămas responsabilă cu bețele. Uite, Ionuț. Goodbye, plătică, goodbye. Du-te. 1.000.000 de gâze. Noroc că frontala asta are. Are și modul ăsta roșu.
Uitați-vă ce pește frumos. Colorit deosebit. Păcat că e noapte și nu e ziua. Folosirea intensă, mi s-a rușit minciocul cu ocazia asta. Crapul din această seară, 14 kg. Haideți să vă arăt care a fost montura câștigătoare până în momentul de față. Avem aici un cârlig de tip Cruikshank, o bilă critic echilibrată Hot Squid de la Mascobait, dipuită. Am pus niște dip de Hot Squid peste ele, să fie mai atractive. Și lângă ele am folosit plasa asta PVA de la Z-Fish. Am două bile care le atașez cum se atașează săculeții, în sensul în care vin așa și după aia cam asta e montura. În general plumb in line, montură de vreo 10 cm de lungă. Cam asta mi-a adus toți peștii, genul ăsta de montură. De 14 kg și jumătate, dronul sus ne filmează. Căldură maximă, 35 de grade. Crapilor le place Mascobait, Hot Squid. Pentru că peștele este destul de rănit, îl voi trata. Folosesc de la Z-Fish. Dar care e recordul tău personal? 32-250. Prins unde? În Bosnia, așa la Gicel. În anul? 2017 sau 2016. Și ai fost și gata? Nu, am 3. Ok. Nu, în 2016, da, am 3. Cred că acum ai peste bețele sau sub bețele tale. L-a luat că l-a luat destul de departe. Nu mai pot face. Lasă jos. Crap de 12 kg, 36 de grade, drona ne face vânt, că nu mai putem de cald, rolii, așa, rolii, mai bine ar fi invers, zice el, 12 grade și 36 de kg, asta e chiar bună. Da, continuăm să prindem pește, sperăm să vină 20 plus, rolii 20 plus. Roli, ce muncești? Facem o ciorbă de pește.
Ne aducem aminte de la filmarea din Găbud că Roli ne-a promis că o să facă o ciorbă de pește. Așa că... După jumătate de an am reușit. După jumătate de an, da. Da, chiar în martie a fost aia. Puteți găsi înregistrarea sau partida, filmul partidei pe canalul de YouTube. Și care rețeta? Ce facem aici? Cum se procedează? Păi, facem o bază, în primul rând în legume și pește, plăticile astea două. Legumele sunt aici, deja o să le fierbe sub presiune. După aia pasăm tot și la final, Aici sunt legumele. la final o să punem numai niște file de pește. Prezeze camera. Aici sunt legumele. Așa, și peștele ăla îl fierbi împreună cu legumele, nu? Da. Când îi fiert, se pasează tot. Păi, ținem aproape să vedem exact cum și ce faci. Să furăm meserie, să zicem, nu? Rețete. Rețete. Mai manuală, nu rudimentară neapărat. Așa, pe vremuri așa se făcea bulion. Așa se făcea bulionul? Da. Că nu existau chestii automatizate. Și dacă nu ai presă din asta, cum poți să faci? Păi nu prea poți. Nu poți. Că altfel rămâi cu tot felul de oase, tot felul de coji, tot felul de condimente care nu sunt bune, adică nu dau bine la conținut. Mai ales că eu nu sunt fan legume, prefer să nu le văd. Și partea asta nu e bună sau e bună? Păi da, asta se aruncă. Am înțeles. Aici așa o să arate Ce introducem înapoi? ce introducem înapoi. Păi, ciorba asta e ușor de făcut pe baltă. Nu e neapărat greu, dar sunt multe de spălat după aia. Asta e ce nu folosim. Și aici e bunătatea. Da. Acum ce vom face? Le unim Așa. și tăiem un fileu de orice pește ca să aibă și un pic de carne. Am înțeles. Să mai dăm un clocot și Gata. e gata. Putem mânca ciorba de pește. Da. Super, Ori. Punem fileul, un șalău de Nil din România. Cumpărat direct de pe Nil, Am venit direct de pe Nil. Asta e ca să fie și puțină structură, ceva bucăți de pește Da, acolo, să nu? simți și ceva carne. Da. A venit seara, a trecut căldura aia mare, a fost foarte cald astăzi și cum a început să se lase seara, primul pește a venit la noi. Este ora da? Okay. 21:40. Am fost pe aproape. Da. Moni a prezis că la 9 și la cât ai zis? Am zis că trage unul după 7 și unul în jur de 10. Așa. Cel de la 7 nu a venit. Cel de la 7 nu a venit. Era A prea venit cald. Cel de în jur de 10. A fost prea cald, într-adevăr. M-a luat unul. Dublu drill. Muscovite hot squid. Își face treaba și pe canicul, să zicem așa. Rapița, din păcate,
Să dăm drumul și luăm următorul. Am ceva mare acolo, sper să fie aproape de 20, dar nu cred, nu știu. Să vedem, e aproape. Vește frumos. Stai. Ce frumos o zburat aia. 17 kg. Speranța mea era un 20 plus, da, mă mulțumesc și cu el. Mulțumesc că ai venit. Spune la fratele tău mai mare să vină încoace. Ai de capul meu. Fete că ia rost produsul asta, bă. Mă, ficiorul, mă. Du-te, bă, să-ți vezi de treabă. Stai să te ajut, Roli. Stai, hai de capul meu. Tăiată, ce să... Vai de capul meu. Crezi? Păi da, ce drag să faci? Că-mi ia bățul. Hai să vină pun mai jos pe mele. Hai că s-a oprit, s-a dus acolo, hai să-l mulinăm. Luminează, Da. Deci o lebădă a luat toate bețele, toate bețele la lui Roli. Extraordinar. Ești nebun la cap. Dar nu că ai unul care nu-i trebuie tăiat. Dar nu cred că trebuie tăiat. Eu Stai, ia. Stai că ne apucăm acum să-l ajutăm pe Roli să vedem. Roli, fericit așa-i? Da. ceva, nu? Stai, Roli. Vină încoace cu bățul. Deci o lebădă a luat toate bețele. Extraordinar. Am și văzut cum le-a luat. Mi-ai așteptat să fiu îmbrăcat, nu? Am înțeles că v-a schimbat centrul de interes. Asta e cât la zburătoare. Ai văzut că ea de intra lebă la păstă Roli. Da. Dar și peste tine un pic. Și păstă mine un pic. Nu? Doborât recordul la lebădă sau la păsări. Măcar ai prins-o. Nu. Nu învăț. În apă. Ce ați prins azi noapte? În afară de Somn. lepede? O păltică. Stați bine. De azi noapte, de când lebăda a atacat cu ghilimele de rigoare firele Rorii, nu a mai intrat nimic. Pot să spun că am ajuns la un număr de 18 crapi prinși, din care 2 au intrat pe patul nădit cu rapiță și restul au intrat la boiles. De aceea consider că întotdeauna trebuie să fii pregătit și să poți pescui o anumită metodă de pescuit sau un anumit tip de nădire și să nu te bazezi pe o anumită nadă și să știi să te adaptezi. De exemplu, acum mi s-a părut că este cald, de aceea am considerat că trebuie să nădesc puțin și în locul în care am nădit cu boilesul, am nădit de la puțin la foarte puțin, adică în total de 4 kg, 5 kg în 72 de ore. Concluzii. Ca și pescar trebuie să te adaptezi condițiilor de pescuit. Trebuie să știi să simți locul de pescuit, balta și să îți adaptezi tacticile în funcție de asta. Sincer vă spun, la început, când am început să pescuiesc și am nădit mult cu rapiță, m-am gândit, nu cred că o să fie bine. De aceea cu boilesuri am nădit destul de puțin și s-a dovedit a fi tactica potrivită. Din ce am observat, am prins destul de bine, chiar și comparativ cu celelalte standuri care se află pe lângă mine. 18 pești. Ce îmi pare rău este că nu a venit acel 20 plus, dar sunt bucuros că am prins pești, m-am simțit bine pe o căldură, ca și acum, spre exemplu, acum 32-33 de grade și ora 10 dimineața, deci pescui pe caniculă pe lacul Cetariu. Dacă sunteți interesați să vedeți ce rezultat are rapița, un rezultat mai bun al rapiței și al semințelor, puteți să urmăriți videoclipul Pescuit la rapiță, cazul lacului Nadireti. Vă urez fire întinse și să ne vedem cu bine pe baltă. Și apropo, dacă ați ajuns până aici, dați o abonare la canal, ajută să cresc și e un semn de apreciere asupra muncii care o fac. Mă pun să strâng pe aici lucrurile. Ceau, ceau. Era să uit, Roli a rămas la pescuit. Uitați aici capturile lui. El a avut caniculă și mai mare, 40 de grade, temperaturi mari, dar totuși a reușit să facă ceva. Am ajuns și eu la sfârșitul partidei de pe lacul Cetariu, o partidă începută de Ionuț pe standul 2, pe caniculă, a continuat cu caniculă și pe perioada în care am stat eu, foarte cald, pe timpul zilei. Cu toate astea, la mine peștii s-au hrănit ziua. Nu am avut nicio prezentare pe timp de noapte. Am reușit să pun pe saltea 12 crapi, dintre care 3 au fost săriți de 15 kg, iar vârful a fost o oglindă frumoasă de 22 de kg.
Acum, ca și strategie, am continuat abordarea lui Ionuț. Am pescuit în mare aceleași zone care le-a pescuit și el și pot spune că sunt mulțumit de cum a decurs partida, având în vedere că a fost un pic mai scurtă decât partidele ce le fac eu de obicei. Pe mine mă găsiți pe Facebook și pe YouTube la Pescuit la Crab Baits, fir întins.